Pacea Domnului Iisus, dragi și surori, ne bucurăm de această nouă ocazie pe care o avem și în această seară de a fi împreună, de a ne putea unul cu celălalt împreună, să putem să mai studiem câte ceva din frumosul plan al lui Dumnezeu în ceea ce privește mântuirea noastră și a lumii întregi. Cu ajutorul Domnului aș dori să începem adunarea noastră din această seară, cântarea 180, iar după cântare, dacă fratele Nicolae Zoica aș ne poate conduce în rugăciune, frate Nicolae, dacă da, mulțumesc. Deci cântarea 180, iar după cântare, fratele Nicolae Zoica aș ne va conduce în rugăciune. Tatăl nostru, care ești în ceruri, preamărit și onorat să fie numele Tău cel mare și sfânt și împreună ca cu al scumpului nostru Mântuitor, Domnul nostru Iisus Hristos, care ați făcut posibil mântuirea întregului neam omenesc prin marele sacrificiu de la Calvar și prin faptul că în urma acestui sacrificiu Domnul nostru Iisus este posesorul acestei planete care o va restaura și va da viață veșnică tuturor acelora care
vor asculta de cuvântul Tău. Îți mulțumim că trăim timpuri profetice în care marele Tău plan merge înainte spre îndeplinire, chiar dacă cel rău se opune, el va fi îndepărtat și scopul final acela va fi că fa pacea și fericirea va fi instaurată pe pământ. Îți mulțumim că ne-ai dat ocazie și în această seară să ne adunăm și vrem să-ți mulțumim frumos de iubirea ta cea mare care ți-ai arătat-o prin scumpul tău fiu și prin faptul că ne-ai scos din întuneric și am putut să vedem cât de cât în planul tău măreț de mântuire și să putem vedea bunătatea și îndurarea ta în orice ramură a planului tău care se desfășoară pe această planetă. Îți mulțumim și te rugăm pentru frații noștri în suferință să-i binecuvântezi. Acei ce trec prin încercări și probe aspre și nouă celor adunați aici, te rugăm să ne dai o inimă și un gând ca să aducem laudă și mulțumire și să ne îmbărbătăm prin cuvântul tău și să ne prindem noi puteri spre a călători, pentru că evenimentele ne arată că suntem foarte aproape. În numele Domnului Iisus îți mulțumim de toate și te rugăm să rămâi cu noi în veci. Amin. Amin. Da, mulțumim, frate Nicolae, pentru serviciul tău. Mulțumind încă o dată Domnului pentru această nouă oportunitate pe care o avem, ca și în această seară, iată, în liniște, în pace, putem să ne bucurăm împreună, putem să privim în Cuvântul lui Dumnezeu, putem să luăm noi merinzi, așa cum fratele Nicolae amintea în rugăciune, care să ne ajute în alergarea noastră pe această cărare îngustă, pentru că putem observa deja cu ochiul liber de multe ori faptul că, așa cum amintea fratele Nicolae, suntem foarte aproape de ceea ce este promisiunea pentru care toți copiii lui Dumnezeu de-a lungul veacurilor au trăit și au murit, acea frumoasă împărăție pe care ne-o dorim cu toții. Haideți cu ajutorul Domnului să trecem la studiul nostru pentru cei care doresc să urmărească. Vă reamintesc volumul 5, pagina 434 pentru cei care doresc să urmărească. Deci pagina 434, primul paragraf. Așa ca și o aducere aminte, poate că nu toți ne aducem aminte cam despre ce am discutat data trecută. Data trecută am discutat despre traducerile din că, așa cum au fost ele făcute, care arată însemnătatea cuvântului răscumpărare. Și am văzut rădăcina cuvintelor din greacă, am putut observa că în adevăratul sens a ceea ce înseamnă răscumpărare este cuvântul antilutron, un preț răspunzător sau un preț echivalent, așa cum cerea justiția divină. Și desigur, în continuare vom autorul, fratele Rusel, aici tratează tot în această idee alte scripturi care vom vedea noi au fost traduse răscumpărare, dar era mai potrivit să fie traduse, vom vedea noi, eliberare, dezlegare și așa mai departe. Deci voi da citire la câteva paragrafe. Un alt cuvânt grecesc, impropriu tradus răscumpărare, este apolutrosis. Acesta nu conține nicio idee referitoare la un preț de răscumpărare, ci înseamnă pur și simplu eliberare, punere în libertate. Profesorul Young îl definește ca dezlegare. Cuvântul apare de 10 ori și numai o dată este tradus cum se cuvine, eliberare. Să observăm următoarele. 1.
să vă uitați în sus și să vă ridicați capetele, pentru că răscumpărarea, paranteză, eliberarea voastră se apropie. Luca 21 cu 28. Aici nu se face referire la răscumpărare sau la starea de dinainte eliberării bisericii, ci numai la eliberarea însăși. 2. Fiind îndreptățiți fără plată prin harul său, prin răscumpărarea și din nou eliberarea care este în Iisus Hristos. Roman 3 cu 24. Apostolul nu se referă în aceste cuvinte la răscumpărare, ci numai la eliberarea pe care poporul Domnului o are acum prin credință. Iar în curând, în realitate, prin întâia înviere. El tratează problema din punctul de vedere al lui Dumnezeu. Consacrații sunt îndreptățiți necondiționat, aparte de orice fapte de merit din partea lor. Acest lucru este îndeplinit prin eliberarea pe care Dumnezeu a dat-o în Hristos Iisus Domnul nostru. În versetul următor, apostolul continuă și arată cum a fost efectuată această eliberare, spunând: pe el Dumnezeu l-a rânduit să fie ispășire, și paranteza ne spune literal un scaun al îndurării sau un canal al milei, prin credința în sângele lui. Din nou paranteza, sacrificiul, prețul de răscumpărare dat pentru păcatele întregii lumi. 3. Dar și noi, zice paranteza, biserica credincioasă, suspinăm în noi așteptând înfierea, adică răscumpărarea, adică eliberarea trupului nostru, biserica trupului Hristos care va fi glorificată cu capul la timpul cuvenit. Romani 8 cu 23. Nimic din această declarație nu face nici cea mai vagă referire la răscumpărare îndeplinită la Calvar, la prețul de răscumpărare. Ea se referă numai la eliberarea bisericii, care va fi o parte din rezultatul răscumpărării sfârșite la Calvar al prețului de răscumpărare. Hristos Iisus, care ne-a fost făcut înțelepciune de la Dumnezeu, dreptate, sfințire și răscumpărare, din nou, eliberare, 1 Corinteni 1 cu 30. Nimic de aici nu face nicio referire la prețul de răscumpărare plătit la Calvar. Apostolul vorbește nu despre ce a făcut Domnul nostru pentru noi, ci despre ce va mai face încă pentru noi. El este înțelepciunea noastră, prin aceea că noi trebuie să punem deoparte voința noastră și să acceptăm voința sa, și astfel avem spiritul unei minți sănătoase și ne purtăm cu înțelepciune. El este dreptatea noastră, prin aceea că el, ca reprezentantul nostru, s-a dat pe sine ca răscumpărare pentru toți și acum în dreptatea lui îi reprezintă pe toți aceia care vin la Tatăl prin el. El este sfințirea noastră, prin aceea că prin meritul său noi suntem acceptați de Tatăl ca sacrificii vii, socotite perfecte, zice paranteza, în timp ce în realitate puterea lui Hristos în noi este cea care ne face în stare să ne prezentăm ca sacrificii vii și să umblăm în urmele sale și să ne îndeplinim legământul. El este eliberarea noastră, și din nou paranteza ce tradus greșit, răscumpărare, prin aceea că prin faptul că el trăiește, el care prin îndurarea lui Dumnezeu ne-a cumpărat cu sângele său prețios, avem garanția că și noi vom trăi, că el la timpul cuvenit va elibera din robia stricăciunii, din moarte, biserica sa pe care a cumpărat-o cu sângele său. La eliberare și nu la răscumpărare se face referire aici. Dar pentru că el i-a cumpărat, are dreptul să fie pentru ei înțelepciune, îndreptățire, sfințire și eliberare. 5. Pe care ni l-a dat în cel prea iubit. În el avem răscumpărarea și din nou, același cuvânt, eliberarea, prin sângele lui iertarea păcatelor, după bogățiile harului său. Efeseni 1, 6 cu 7 și 7. Apostolul nu se referă aici la răscumpărarea plătită la Calvar. Din contră, el vorbește despre acceptarea noastră la Tatăl
și declară că această acceptare de către Jehova se bazează pe ceva ce El a făcut pentru noi în Cel prea iubit, Domnul nostru Isus, și prin al cărui sânge, sacrificiu, răscumpărare, avem eliberarea. Construcția frazei arată că apostolul vrea să spună că eliberarea noastră este din sentința păcatului, din moarte, pentru că el arată că această eliberare este iertarea păcatelor. Sensul acestui fragment este deci acesta. Tatăl Ceresc, care predestinase în mintea sa înfierea unei turme mici, ca să fie fii pe planul naturii divine și împreună moștenitor cu întâiul său fiu, conceput și prea iubit Domnul nostru, a făcut pași de har necesar pentru îndeplinirea acestui scop cu privire la noi. El ne-a făcut acceptați în cel prea iubit, pentru că în cel prea iubit, prin sângele său, prin sacrificiul său, noi avem eliberarea de blestemul și mânia divină, iertarea păcatelor noastre din care suntem eliberați sau îndreptățiți. 6. Care este o arvună a moștenirii noastre pentru răscumpărare, adică eliberarea stăpânirii dobândite, cumpărate, zice versiunea King James, Efeseni 1:14. Stăpânirea pe care Hristos a cumpărat-o prin sacrificiul pentru păcat, pentru păcate, ca înlocuitorul omului, include omenirea în general sau pe toți câți vor accepta favoarea în baza condițiilor Evangheliei, precum și biserica mireasă. Timpul eliberării este în împărăția milenară și biserica este eliberată prima, dimineața de vreme. Dar pământul a fost parte din proprietatea originară a omului și a fost cumpărat prin același sacrificiu odată pentru totdeauna. Deci și acesta va fi eliberat de partea sa în blestem și va deveni ca grădina Domnului. Aiul. Cumpărarea este îndeplinită, dar eliberarea așteaptă timpul cuvenit al lui Dumnezeu. Opresc aici și celelalte versete vor fi tot în această direcție, dar poate că o citire așa de lungă deja devine plictisitoare. Deci, iată, din nou vedem traducerile care fac referire la cuvântul răscumpărare, și de data aceasta vedem că toate aceste traduceri, deși sunt răscumpărare, traduse în Biblia engleză și în Biblia noastră, ele ar fi mai corect să fie traduse eliberare. Și acum se pune întrebarea, de ce, văzând aceste 6, de exemplu, scripturi pe care le-am parcurs, văzând aceste 6 scripturi, de ce ar fi mai corect să fie tradus eliberare, acest cuvânt, în loc de, așa cum este el tradus, răscumpărare? Ce face diferența sau care ar fi diferența? De ce ar fi mai corect să fie traduse eliberare decât așa cum sunt ele, majoritatea, traduse prin răscumpărare? Da, frate Liviu? Pentru că, așa cum am putut observa din citire la început, ne se atrăgea atenția că acest cuvânt, care noi îl vedem aici, apolutrosis, el nu conține ideea de cumpărare, ci conține ideea, pur și simplu, cum arată aici autorul, de eliberare. Și în toate 6 cazurile citate până acum, toate textele acestea trebuiau traduse nu prin răscumpărare, ci prin eliberare. Și acesta este cuvântul potrivit. Deci dacă în greacă așa a fost scris. Deci, iată, traducătorii, neținând cont de acest aspect, și-au permis să traducă sub altă formă, adică cuvântul răscumpărare. Din cauza aceasta, deci observăm că
e legitim să se discute chestiunea aceasta și să ni se atragă atenția că sensul cuvântului de aici, deci este apolutrosis, care întotdeauna înseamnă efectiv eliberare și nu altceva. Mulțumesc! Da, mulțumim, frate Liviu. Deci iată acest cuvânt, apolutrosis, din limba greacă. El înseamnă eliberare sau, așa cum este el definit de un profesor lingvist, este deslegare. Și iată, am văzut diferența. Din fiecare text am putut observa că de fapt nu este vorba despre răscumpărarea în sensul că s-a plătit un preț, un preț echivalent, un preț corespunzător, ci este doar efectul arătat, efectul acestui preț de răscumpărare, efectul plătirii acestui preț de răscumpărare, care s-a manifestat prin ce? Prin eliberare. Eliberarea în această vârstă evanghelică a unei turme mici, a unei clase speciale și așa mai departe, și sigur, eliberarea în vârsta viitoare, împărăția viitoare a întregii omeniri. Da, frate Nicolae Zoica, te ascultăm. Sora Maria, înaintea. No, Sora Maria atunci, și apoi frate Nicolae. Te ascultăm, Sora Maria Chiorean. Sora Maria Chiorean, puteți să pornești microfonul? Deschide microfonul, Sora Maria. Da, mă scuzați că n-am deschis microfonul. Mulțumesc frumos, frate Dan, și pase la tăți, frate. Am câteva rânduri de citit. Zice, o eliberare din moarte. Însă Dumnezeu n-a abandonat omenirea într-o stare fără speranță. El a prevăzut o minunată eliberare din păcat și din moarte. În marea iubire pentru copiii săi, oamenii, Dumnezeu a prevăzut un preț de răscumpărare prin care ei se pot întoarce iarăși la viață. Astfel citim în Ioan 3:16. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Iar în Osia 13:14 îi voi răscumpăra din mâna locuinții morților și îi voi izbăvi de la moarte. Moarte, unde este ciuma? Locuința morților, unde este nimicirea? Aici e vorba de, și în paragraf, și aici e vorba de răscumpărarea omenirii din moarte. Pe baza prețului de răscumpărare a Domnului Iisus, el le dă dreptul la înviere, la o răscumpărare din moarte, la viață. Mulțumesc! Da, mulțumim. Și aici chiar putem vedea acest detaliu. Le dă posibilitatea tuturor celor care vor asculta să fie eliberați pe baza prețului de răscumpărare. Da, mulțumim, frate Nicolae Zoicaș. Trebuie să fim recunoscători traducătorilor Bibliilor, pentru că a fost și educați în învățăturii nu totdeauna foarte exacte și au tradus cum au știut mai bine. Dar trebuie să avem în mintea noastră, după cum specifică și la 1 Corinteni 1:30, că Dumnezeu l-a făcut pentru noi pe Iisus. Întâi înțelepciune și a doilea dreptate. Aici intră la dreptate, înseamnă răscumpărarea. Prețul de răscumpărare. Aici trebuie pus. Deși citatul spune mai departe, traducerea din Biblie. L-a făcut pentru noi înțelepciune, dreptate, sfințire, care urmează după
după ce ne-a îndreptățit, după ce credem în prețul de răscumpărare, și el pune la urmă iarăși răscumpărarea, ceea ce e greșit. Pentru că după ce Domnul ne-a răscumpărat, ne-a sfințit, apoi ne va elibera din moarte. Și aici trebuia pus la sfârșit nu răscumpărare, ci eliberare. Iar în pagina 434, de unde s-a citit de la punctul 1, este clar că vorbește unul care erau deja răscumpărați prin sângele lui Hristos. Nu trebuia să mai fie răscumpărați. Și se zice așa, să vă uitați în sus și să vă ridicați capetele, pentru că eliberarea, nu răscumpărarea voastră, se apropie. Mulțumesc! Da, mulțumim, frate Nicolae. Da, deci iată diferența între dacă cuvântul acesta era tradus eliberare și iată este tradus răscumpărare. Sigur că, cum spunea fratele Nicolae, noi nu acuzăm pe nimeni, sau, dar noi ce încercăm să facem aici? Încercăm să vedem aceste diferențe, să zic așa, poate că destul de fine câteodată, dar totuși ele ne conferă o mai bună înțelegere când le observăm sensul. Așa cum amintea, iată, ridicați-vă sus capetele, cine? Cei care au fost răscumpărați, pentru că eliberarea voastră, cum ar fi fost corect, este aproape sau se apropie, izbăvirea. Da, dacă altcineva aici mai dorește să completeze ceva la aceste aspecte discutate referitor la... Da, frate Iosif Dejan? Da, pacea Domnului, mulțumesc, frate Dan. Pace. Am găsit în Scripturi multe cuvinte la care este important să știm diferența, înțelesul în greacă. Cred că nu de mult la una din adunări o soră a pus întrebarea de ce e important să știm noi greacă. Și nu e chiar atât de important. În cazul acesta mă gândesc că nu e chiar atât de important, pentru că cred că traducătorii au fost mai degrabă într-o dilemă. Dacă zic răscumpărare, noi le găsim vina că trebuia să zică eliberare. Dar dacă ar fi zis eliberare, le-am fi găsit vina că cumva trebuie să menționeze și răscumpărarea, pentru că eliberarea este prin răscumpărare. Cred că noi aici, în general, creștinii, nu numai noi, avem acest sens că pe baza prețului de răscumpărare, Scripturile promit eliberarea pentru cei care o primesc. Așa că, numai atât am vrut să zic, diferența aceea nu mi se pare importantă. Mulțumesc! Da, mulțumim, frate Iosif. Da, să zicem așa, diferența nu este, să zic, să facă foarte mare diferență, să fie ceva de natură complet, dar vedem nuanțele în ceea ce privește acest cuvânt. Da. Cuvinte traduse care denaturează complet sensul unei declarații sau unei fraze, și atunci asigur că acolo este foarte, foarte important aceasta. Da. Dacă altcineva aici mai dorește să completeze ceva. Da, frate Cornel Mureșan, te rog. Pacea Domnului, mulțumesc, frate Dan. Eu mă gândesc la un lucru. Pace. Prețul de răscumpărare e depus. Eliberarea, sau eu mă gândesc că răsplata la credința celui credincios, în loc de eliberare să-i zicem răsplată, la timpul fiecăreia când va primi răsplata sau eliberarea. E o părere. Vă mulțumesc! Da, mulțumim, frate Cornel. Da.
Ridicați-vă sus capetele, căci răsplata, să zicem, este aproape, bineînțeles, a celor credincioși sau eliberarea. Da. Frate Crișan, Vasile Crișan, ai microfonul pornit, te ascultăm. Da, vreau să spun și eu câte ceva de aici, cum am înțeles eu până acum. Iisus Hristos, deci Tatăl a pregătit o răscumpărare pentru toți. Dar această răscumpărare până aici a fost bine, până când a plătit prețul de răscumpărare, dar după aceea vine eliberarea. Deci a plătit un preț de răscumpărare ca toți să fim eliberați. Nu știu dacă merge mână-mână una cu alta. Eu cred că asta e ideea, merge. Da. Fiecare la timpul când este, acum este arătat. Da, fiecare la timpul potrivit. Răscumpărarea da. Un timp și apoi eliberarea pentru toți. Mulțumim! Mulțumim! Frate Vasile? Da, frate Liviu? Mi se pare că e chiar importantă această eliberare. Auzim cu toții cuvintele Apostolului Pavel din 2 Timotei, capitolul 4, 7, 8. Acolo el ne spune clar ce aștepta, iată. El spune, m-am luptat lupta cea bună, mi-am isprăvit alergarea, de acum așteaptă cununa pe care mi-a dat-o Domnul în ziua aceea. Deci priviți la speranța pe care o avea Pavel. Deci el nu confundă răscumpărarea cu eliberare. Dimpotrivă, arată că așteaptă eliberarea după o luptă a credinții corectă, așa cum el ne relatează. Și eu gândesc că este foarte important acest lucru. Deci nu este de neglijat. Mulțumesc! Da, mulțumim, frate Liviu. Așa este. Nu este de neglijat. Sigur că asta fiecare aspirație o are pentru a câștiga acel frumos premiu. Da, frate Pătru, te ascultăm. Pacea Domnului, dragi frați și surori, vreau să adaug și eu aici la această eliberare. Trebuie să ne aducem aminte ceea ce totodată Pavel spune, până voi fi eliberat de acest corp care a fost născut în păcat, care are de luptat cu eu, cu este evident că cât timp nu suntem eliberați de lucrul ăsta pentru cei care astăzi vin la Hristos, pentru un om omenesc care trebuie să fie eliberat de ceea ce cel rău astăzi lucrează. Deci stăpânitorul veacului acesta să fie eliberat de faptele rele care el le-a însuflat datorită păcatului. Pe o mare deosebire, evident că răscumpărarea Domnului a pus-o plătit pentru Adam, dar trebuie să ne eliberăm că suntem născuți în păcat și de faptele firii pământești. Vă mulțumesc! Da, mulțumim! Și această eliberare despre care amintea fratele Pătru nu se poate face fără meritele jertfei Domnului Isus. Da, frate Iosif, deja? Da, mulțumesc. Da, deci, nu e același lucru răscumpărarea cu eliberarea, dar ceea ce ziceam și înainte, sunt atât de interconectate în cazul acesta, încât răscumpărarea subînțelege eliberarea. Când spune că cineva a fost răscumpărat, înseamnă că înțelegi că a fost eliberat. Și invers, dacă cineva a fost eliberat, se subînțelege că a fost răscumpărat. De aceea, în cazul nostru, nu este o problemă majoră. Dar ceea ce vreau să zic este la ceea ce a zis fratele Cornel, referitor la răsplată. În această răscumpărare este practic promisă eliberarea întregii omeniri, nu numai a credincioșilor. Deci e vorba de o eliberare generală. În el omenirea își are eliberarea. Mulțumesc! Da, mulțumim, frate Iosif. Da, așa este. Dacă cineva mai dorește să adauge ceva,
Dacă nu, este un text la care, așa, al treilea punct aici, un text din 1 Corinteni, capitolul 1, versetul 30, fratele Nicolae a zăbovit un pic asupra acestui text. Deci, 1 Corinteni 1 cu 30 zice așa: și voi prin el sunteți în Hristos Iisus, care ne-a fost făcut înțelepciune de la Dumnezeu, dreptate, sfințire și răscumpărare. Deci, a fost făcut înțelepciune, dreptate, sfințire și răscumpărare, sau, cum am citit în textul nostru, eliberare. Și acum, dacă zăbovim un pic asupra acestui text, în ce sens, cum Domnul Iisus a fost făcut înțelepciune, dreptate, sfințire și răscumpărare? Cum se interconectează aceste aspecte? A fost făcut înțelepciune, dreptate, sfințire și răscumpărare. Dacă credeți că ele au o interconexiune între ele sau le putem lua așa, separat? Cum am înțelege acest text în această idee? El a fost făcut înțelepciune, dreptate, sfințire și răscumpărare, sau îi zicem eliberare, dacă e cuvântul apolotrosis. Da, dacă cineva... Și cum înțelege acest text asupra acestor patru aspecte? A fost făcut înțelepciune, dreptate, sfințire și eliberare sau răscumpărare. Nu știu, poate nu am fost destul de explicit în întrebare, că văd că nu mâini. Da, mulțumesc. Frate Iosif Dejan? Da, mulțumesc, fiindcă nimeni nu zice nimic. Chiar am verificat și interlinearul și traducerea literară în engleză, și acolo zic că mântuire. Mântuire înseamnă, într-un sens, tot eliberare. Știți? Deci nu zice răscumpărare, ci zice mântuire. Referitor la textul din 1 Corinteni 1 cu 30, cred că, așa cum sublinea și fratele Nicolae, ele sunt într-o secvență. Și această mântuire sau eliberare e normal să fie ultima în listă. Mulțumesc! Da, mulțumim! Da, sora Domnica, Ruge, te ascultăm! Da, mulțumesc! Pacea Domnului tuturor! Deci reținem de aici că Domnul Iisus Hristos ne-a fost făcut înțelepciune de la Dumnezeu, dreptate, sfințire și răscumpărare. Așa spune în 1 Corinteni 1 cu 30, Apostolul Pavel. Ce înseamnă aceasta? Deci, el fiind înțelepciunea noastră, noi trebuie să punem, ne-a dat înțelepciunea aceasta, că trebuie să punem deoparte voința noastră și să ne subordonăm voința noastră, voinței Tatălui Ceresc, prin Domnul nostru Iisus, și să acceptăm voința Lui. Ne-a dat, deci, un spirit al minții sănătosă și în felul acesta ne putem cu înțelepciune. Apoi este dreptatea noastră, prin aceea că ne-a îndreptățit ca urmare a jertfelui de răscumpărare. Ne-a dat posibilitatea să putem sta drept în fața Tatălui Ceresc. Pe toți aceia care reușesc să facă o consacrare deplină
față de Tatăl Ceresc. Apoi sfințirea noastră, adică punerea noastră deoparte, ca urmare a meritului jertfei Domnului Iisus. Și ca și noi să ne putem prezenta ca sacrificii vii și să umblăm în urmele sale și să ne îndeplinim legământul care este liberarea noastră. Sigur că eliberarea este întotdeauna privită ca efect al jertfei de răscumpărare. Deci toate acestea făcându-ne înțelepciune, dreptate, sfințire și eliberare ca efect al jertfei de răscumpărare a prețul de răscumpărare plătit de Domnul nostru pentru noi și întreaga omenire. Așa înțeleg eu de aici, din textul acesta. Mulțumesc! Da, mulțumesc! Eu un pic, frate Dan. Dacă... Da, te ascultăm, Solanisie. Mulțumesc mult! Mana din 25 septembrie. Sunteți în Hristos Iisus, care ni s-a făcut de la Dumnezeu, înțelepciune și dreptate și sfințire și răscumpărare. 1 Corinteni 1:30. Cel ce ne-a mântuit, adică ne-a răscumpărat pe noi cu jertfirea vieții sale, ne dă și înțelepciune ca profetul și învățătorul nostru prin Evanghelia sa, ca să vedem și cunoaștem starea noastră decăzută și să-L recunoaștem de sprijinitorul nostru. Ca preot ne îndreaptă, apoi ne sfințește, adică ne sfințește stieși în preoție. Ca rege, ca domnitor, în fine, liberează cu totul pe cei credincioși de sub stăpânirea păcatului și a morții, înălțându-i la gloria, cinstea și nemuririi firii dumnezeiești. Căci cel ce a sculat pe Domnul Iisus din morți ne va scula și pe noi prin Iisus. Aleluia, ce mântuitor! În adevăr, destoinic și gata este El a mântuit și pe cei din urmă care prin El vin la Dumnezeu. Mulțumesc mult! Da, mulțumim, sora Nisie. Da, frate Ștefan sau Lucica, George, vă ascultăm. Da, vă ascultăm, dar numai dacă vă porniți și microfonul. Da, zic că eu aici am căutat în 1 Corinteni 1:30 și n-am găsit dreptate, numai înțelepciune, neprihănire, sfințire și răscumpărare. Da, eu după înțelegerea mea înțeleg că a fost făcut Domnul Iisus, că despre El e vorba, modelul nostru. Și dacă tu ai citit din volum că și dreptate, am înțeles. Și în Biblie, în traducerea mea, eu de aici am citat, a fost făcut înțelepciune, dreptate, sfinție și răscumpărare. Dreptate deci, ar putea fi că, ca să împece vrăjmășia care a fost de la adusă prin strămoșul nostru Adam, înțeleg eu. Și da. Înțelepciune, neprihănire și sfințire ca un model pentru noi. Mulțumesc! Da, mulțumim! Chiar în sensul ăsta am pus întrebarea. Dacă aceste lucruri, înțelepciune, dreptate, sfințire și eliberare, au o, să zic, o logică sau la voia întâmplării puse. Cam asta a fost sensul întrebării. Da. Frate Pătru? Mai vreau să dau la aceste, trebuie să ne aducem aminte ce ne spune Domnul. Urma, cine vrea să mă urmeze, ce să facă? Să ia seama la căile mele și să urmeze. Vedem că toate aceste le cere Domnul, le-a împlinit și El ne dă și nouă cele ca dreptate, înțelepciune și da eliberarea prin El, mă se poate face. Și trebuie să fim fără. Pavel încă ne spune lucrul ăsta. Urmați precum urmezi-o lui Hristos ca să poți câștiga premiul. E o lucrare care
De toate acestea trebuie cel credincios are nevoie, dar trebuie să observăm că Scriptura ne arată după răscumpărare un lucru că nu poți vor voi. Omul crea liber și vedem că arată care nu le vor urma lucrurile astea. E foarte frumos adusă fiecare lucru ca să fie eliberat de cel rău. Unilor urma mai departe, pentru care vedem că chiar din cei care l-au urmat pe Hristos în vârsta evanghelică, Pavel ne arată și Petru că este o clasă care se întorc înapoi. Le mai place în Egipt înapoi. Vă mulțumesc! Da, mulțumim, frate Liviu! Dacă ne uităm în volumul 6 de la pagina 96, avem explicate aceste cuvinte și ele sunt foarte logice. Deci, așa cum s-a spus, deci Hristos este de fapt pentru noi înțelepciune și El continuă de-a lungul drumului sau căii noastre de a fi înțelepciunea noastră. Deci El nu a făcut acest lucru odată, El continuă să fie înțelepciunea noastră până ne vom sfârși calea. Doi, aici îndreptățirea, dacă ne uităm puțin, deci ea are mai multe laturi și așa cum am putut observa, în primul rând suntem îndreptățiți prin harul lui Dumnezeu, adică prin mila sa, apoi prin sânge, apoi iată suntem îndreptățiți prin înviere, suntem îndreptățiți prin fapte și prin credință. Deci toate aceste aspecte sunt amintite aici, foarte pe larg. Și apoi sfințirea, următorul aspect important este, da, chemați, așa cum s-a spus, de a fi sfinți și să ne desăvârșim această sfințire până în cele din urmă, deci vom ajunge la eliberarea noastră. Acestea sunt sensurile care le arată Apostolul în 1 Corinteni 1, versetul 30. Mulțumesc! Da, mulțumim, frate Liviu! Adică nu sunt la voia întâmplării puse în ordinea aceasta, da? El nu a început cu, el a fost făcut pentru noi. Și iată, vedem, eu văd aici o logică frumoasă, a fost făcut înțelepciune, îndreptățire, sfinte și în cele din urmă eliberare. Da. Frate Ștefan, Tarcea, te ascultăm. E că uneori insistăm asupra unor lucruri care sunt, după părerea mea, destul de simple, referitor la acest verset din 1 Corinteni. Și eu aș înțelege sau înțeleg în felul următor. Când e vorba despre înțelepciune, voi citi versetul 24. Dar prin el, cei chemați, fie iudei, fie greci, este puterea și înțelepciunea lui Dumnezeu. Ei, ce mai înțeleg eu din aceasta? Că atunci când problemele au devenit tulburi, da, și când s-a pus problema ca omul să nu rămână veșnic în mormânt, da, acolo au fost câteva aspecte. A fost o dreptate, a fost înțelepciune, a fost puterea lui Dumnezeu, da, și iubirea. Ei, acum iubirea a zis, măi, ce putem face noi să salvăm pe om, da? Înțelepciunea a găsit metoda. Și ce metodă a găsit? Metoda a fost aceea că trebuia plătit, trebuia să, adică dreptatea a cerut un preț. Ei, dreptatea trebuia împlinită. Înțelepciunea a găsit soluția. Un preț, asemenea celui care a fost Adam, unul care să plătească, și puterea lui Dumnezeu pus în acțiune. Astfel, toți cei chemați prin înțelepciunea aceasta, adică prin Iisus Hristos, sunt chemați la viață. Ei, acum, sigur că de aici încolo viața și-o câștigă fiecare. Apoi venim la neprihănire. Și zice așa, iată vin zile, zice Domnul, când voi ridica lui David o odreaznă neprihănită. El va împărăți, va lucra cu înțelepciune și va face dreptate și judecată în țară. Da? Deci, neprihănit înseamnă fără vină.
Nu putea cineva să vină să rezolve o problemă numai unul care era fără de vină, adică neprihănit. Apoi venim la sfințire, da? Și tot cu niște versete biblice am încercat să înțelegem în măsura în care eu pot face acest lucru. Este că, spune așa, eu însumi mă sfințesc, Ioan 17:19, pentru ei, ca și ei să fie sfințiți prin adevăr. Sfințit înseamnă pus deoparte, deci Domnul s-a pus deoparte pentru ca cei care sunt chemați să poată fi sfințiți prin acest adevăr, că prin el se poate ajunge la viață. Asta este chestiunea pe care o înțeleg eu. Și apoi răscumpărare. Aici la răscumpărare, sigur că sunt diferite. Ba e răscumpărare, ba e liberare, ba nu știu ce. Acum, problema este că răscumpărarea înseamnă un preț echivalent plătit. Da? Deci Domnul a plătit un preț echivalent ca noi să putem avea răscumpărarea. Sigur că un om care este la pușcărie, da? Și vine și îl eliberează. Și zice, cum de sunt eliberat? Cineva o plătit pentru tine. O răscumpărare. Și atunci ești eliberat. Bine, zicea fratele Iosif, că aceste două lucruri sunt cam legate una de cealaltă. Da? Însă, nu poți fi eliberat dacă nu ești răscumpărat. Haide, cum nu poți fi eliberat din închisoare? Da? Iar noi, în el avem răscumpărarea, deci prin el o plătit un preț, prin sângele lui iertarea păcatelor, după bogăția harului său. Sigur că apoi noi putem fi eliberați din acest trup al morții și să căpătăm viața dacă am îndeplinit condițiile, bineînțeles. Mulțumesc! Da, mulțumim, frate Ștefan, dar cred că chiar asta e ideea. Deci eliberarea este un efect al răscumpărării, adică al plătirii unui preț, cum fratele Ștefan dădea acel exemplu cu eliberarea din pușcărie. Deci eliberarea propriu-zisă, dacă nu se plătea cauțiunea sau prețul, nu se putea realiza. Da, sora Maria Chiorean. Mulțumesc frumos, frate Dan. Două versete din 1 Corinteni 29 și 30. Zice, pentru că nimeni să nu se laude înaintea lui Dumnezeu. Și voi ca prin El sunteți în Hristos Iisus. El a fost făcut de Dumnezeu pentru noi înțelepciune, neprihănire, sfințire și răscumpărare. Cum le împăcăm acum? Asta, aici se scrie că răscumpărare, dincolo scrie că eliberare. Cum le putem deosebi răscumpărarea de răscumpărarea și eliberarea? E aceeași sau e deosebire? Da. Da, chiar acest lucru încercăm să-l observăm și să vedem în ce sens este răscumpărare și în ce sens este eliberare. Da. Și frații au fiecare s-a silit să amintească câte ceva aici. A frate Nicolae Zoica, te rog. Da. Mai întâi zice că ar trebui să fim înțelepți. Așa zice Scriptura. Dar care e începutul înțelepciunii? Frica de Jehova. Respectul față de Jehova. De aici începe înțelepciunea. Și atunci Jehova ne trimite la Iisus. Pentru că Iisus, de fapt, e înțelepciunea noastră. Când Iisus ne cheamă, veniți la mine. Toți cei întristați și împovărați. Deci, de aici urmează că noi trebuie să credem în jertfa lui Iisus, care e pus aici în 1 Corinteni ca fiind dreptate. Deci Dumnezeu l-a făcut pentru noi înțelepciune, dreptate. Aici e răscumpărarea propriu-zisă, prețul, sângele, moartea Domnului. Aici e pusă, la cuvântul acesta, la dreptate. Nu în spate la răscumpărare. Acolo e eliberare.
Acolo trebuia, ala e sensul adevărat din limba greacă care a fost tradusă Scriptura. Așa a apărut prima dată. De acolo, așa e rătăcina cuvântului din limba greacă. Și logic să fie așa. Nu putem pune răscumpărarea înainte de înțelepciune. Pentru că ca să ajungi la răscumpărare, trebuie să fii înțelept. Ca să fii înțelept, trebuie să fii umil. Ca să-ți dai seama că ești păcătos. Asta vreau să zic, că e înțelepciunea. Prima fază a înțelepciunii este să-ți dai seama că ești păcătos. Și să-ți dai seama că Iisus a murit pentru tine. Și că mai târziu te va elibera, nu te va răscumpăra la urmă. La urmă te va elibera. Asta e sensul cuvântului. Și pe pagina 98, de unde o amintit și fratele Liviu, că de pe pagina 96 o amintit, dar pe pagina 98 ne redă foarte clar aici, într-un pasaj, zice așa. Noi trebuie să vedem aceasta. Hristos trebuie să fi făcut astfel pentru noi înțelepciune, adică să ne dăm seama că numai prin Hristos putem fi răscumpărați sau mântuiți, vreau să zic. Asta e de fapt un aspect al înțelepciunii. Deci Hristos trebuie să fi fost făcut pentru noi înțelepciune înainte ca noi să putem acționa conform conștiinței. Și prin acceptarea deplină a meritului său, adică de răscumpărare, să fim îndreptățiți în fața lui Hristos, să fim acceptați și sfințiți după aceea și în curând eliberați și glorificați. Vedem că cuvântul de la urmă e eliberare, nu răscumpărare, în limba originală în care a fost scrisă Biblia, Noul Testament. Mulțumesc! Da, mulțumim, frate Nicolae. Frate Iosif? Mulțumesc. Vreau să amintesc doar 1 Corinteni, versetele capitolul 1, 21 la 24. Și vorbind despre înțelepciune, eu cred că aici noi ne confruntăm chiar și astăzi. Nu știu dacă cât de familiar sunteți, dar este un atac foarte puternic, pornind de la muslimi și apoi ateiști și sceptici, atacă această idee că Fiul lui Dumnezeu a fost răstignit, a suferit batjocură și așa mai departe și zice, deci asta e un argument că Fiul lui Dumnezeu nu... Ce Dumnezeu e acela care îți lasă fiul să fie batjocorit în felul acesta? Și aici la 1 Corinteni, capitolul 21, zice așa, căci întrucât lumea, înțelepciunea ei, n-a cunoscut pe Dumnezeu în înțelepciunea lui Dumnezeu, Dumnezeu a găsit cu cale să mântuiască pe credincioși, și aș adăuga eu aici pe toată lumea, prin nebunia propovăduirii crucii. Iudeii, într-adevăr, cer minuni și grecii caută înțelepciune, dar noi propovăduim pe Hristos cel răstignit, care pentru iudei este o pricină de potignire și pentru neamuri o nebunie. Dar pentru cei chemați, fie iudei, fie greci, este puterea și înțelepciunea lui Dumnezeu. Eu cred că aici Apostolul Pavel revine la această noțiune că Iisus este, cum să zic eu, este oglindirea înțelepciunii lui Dumnezeu, este jertfa lui Iisus, este, așa cum s-a discutat până acum, este un act de înțelepciune. Și cred că la aceasta se referă peste tot, și în Corinteni, în mai multe locuri și la Efeseni. Și, cum am zis, în zilele noastre ne confruntăm cu acest atac și probabil cine încearcă să aibă dialog cu tineri din jurul nostru, veți auzi acest argument. Ce Dumnezeu și-ar lăsa fiul să fie batjocorit de oameni? Mulțumesc! Da, mulțumim, frate Iosif.
Da, sunt tot felul de idei care circulă și sigur că este bine să luăm aminte la cuvânt. Frate Ioan Blaga, te ascultăm. Mulțumesc frumos și vă felicit pentru adunarea de dezbatere, pentru prima dată particip la ea. Mi se pare interesant și subiectul și dezbaterea și participarea. Ce vreau să spun și eu câteva cuvinte, foarte pe scurt voi fi. Nu putem, cum zicea fratele Zoica și Nicolae, să pricepem opera răscumpărării și a ariei de cuprindere fără să învățăm întâi în școala asta ce înseamnă această operă. Adică să căpătăm înțelepciune. Atunci când căpătăm înțelepciune și înțelegem cadrul creat de Tatăl prin Domnul nostru, și anume, mântuirea nu vine prin fapte, ci prin credință. Pentru ca să nu se laude cineva și să nu se laude nimeni, ea este un dar de la Dumnezeu. Acest lucru a eliberat mințile foarte multor oameni care au avut curajul și dorința să se apropie de Tatăl, înțelegând că nu prin eforturile lui formidabile și nici prin meritele lui extraordinare se poate împăca cu Domnul, cu Tatăl, din calitatea de fiu al mâniei, ci prin credință, crezând în marea operă a răscumpărării Domnului nostru. Acum, ce s-a întâmplat aici? Următoarele etape, sfințirea, au început să o calificăm noi, denominațiunile creștine și chiar și noi. Și am introdus condiții, am introdus criterii, am introdus discipline, am introdus pedepse, am introdus sancțiuni. Ei, asta e o altă problemă. Asta este cu totul o altă problemă. Important este că cadrul creat de Tatăl, prin care mă pot apropia de El și mă pot împăca cu El din calitatea de fiu al mâniei, este creat de El prin Domnul nostru. Iar eu pot beneficia de acest cadru. Pot intra în acest sistem al împăcării cu Tatăl meu și cu răscumpărătorul meu și să devin om din casa lui Dumnezeu. Este posibil că am introdus alte criterii și le introducem cum le-am introdus, asta e o altă problemă de discutat. Important e cadrul. Chinurile care le fac sectele, denominațiunile creștine, prin care urmăresc polițienește viața oamenilor, a membrilor lor, amenințările, disciplinele, fac ce fac astăzi în secte. Ele vor deveni tot mai respingătoare, până se vor prăbuși complet. Vă mulțumesc și vă doresc o seară bună. Mă bucur de voi. Da, într-adevăr, cadrul pe care Tatăl în înțelepciunea sa l-a creat este singurul prin care, iată, cum zice și textul din tratat de noi aici, se poate ajunge în cele din urmă la eliberare. Da, deci iată, cred că am putut observa lucruri frumoase din acest text, în care, iată, Domnul Iisus a fost făcut în cele patru aspecte pe care le-am observat, că ele sunt foarte frumos armonizate dacă le observăm așa cum ele au fost intenționate de Dumnezeu să le avem noi pe paginile Sfintei Scripturi. Da, haideți să mergem puțin mai departe. Vor urma încă trei puncte aici care au mai rămas, chiar patru. Punctul 7, în care avem răscumpărarea, eliberarea, din nou în paranteză, iertarea păcatelor, Coloseni 1:14. Această declarație este asemănătoare cu cea anterioară.
Noi, biserica, avem deja eliberarea, adică iertarea păcatele noastre și prin urmare armonie cu Tatăl. Cuvântul răscumpărare de aici nu face referire la jertfa pentru păcat, ci numai la efectul ei asupra noastră, eliberându-ne de păcatele noastre. Apostolul însă nu ignoră jertfa, ci spune că eliberarea noastră din robia și stăpânirea păcatului este prin eficacitatea sângelui Domnului nostru, prin moartea sa, prin jertfa sa pentru păcate, prin răscumpărarea plătită. 8. Să nu întristați pe Duhul Sfânt al lui Dumnezeu prin care ați fost pecetuiți pentru ziua răscumpărării sau eliberării, din nou paranteza, Efeseni 4:30. Aici nu se face nicio referire la jertfa de răscumpărare terminată la Calvar, dar numai când sacrificiul a fost terminat și meritele sale au fost prezentate în Sfânta Sfintelor și au fost acceptate de Tatăl, numai atunci a venit Spiritul Sfânt pentru ei ca să-i pecetulească în calitate de fii ai lui Dumnezeu. Dar acum, aceștia care au fost pecetuiți trebuie să-și păstreze acea pecete a stării de fii. Această concepere a naturii divine să n-o piardă. Pecetea Spiritului este primul rod al Spiritului și este tot ceea ce se dă în timpul acestei vieți de acum. Pentru măsura de plină a binecuvântării naturii divine trebuie să așteptăm până la timpul stabilit al Tatălui, ziua eliberării, ziua milenară, ziua în care Scripturile declară despre biserică, mireasa lui Hristos. Dumnezeu ajută în revărsatul zorilor. Psalmul 46:5. Oricine pierde Spiritul Sfânt și pecetea acestuia nu va avea nici parte, nici soartă în întâia înviere, în dimineața zilei eliberării de pline din puterea păcatului și a morții. 9. Și tocmai de aceea este el mijlocitorul unui legământ nou, pentru ca prin moartea lui, pentru răscumpărarea sau din nou eliberarea din abaterile făptuite sub legământul dintâi anterior, cei care sunt chemați să capete făgăduința moștenirii veșnice, Evrei 9:15. Încă o dată, o traducere greșită ascunde parțial semnificația, dar când se vede că ideea este acea de eliberare, totul este clar. Pentru Israel, moartea Domnului nostru a însemnat mai mult decât pentru neamuri. A însemnat nu numai răscumpărarea din încălcarea adamică și din pedeapsa ei moartea, ci în plus, pentru evreu a însemnat eliberarea din blestemul sau pedeapsa legământului legii, care zăcea peste acea națiune din cauza neconformării la condițiile lui. Israeliții au fost sub blestemul care a venit asupra lui Adam, la fel ca și restul omenirii. Dar în plus, ei au fost și sub blestemul legământului legilor, instituit prin Moise, mijlocitorul lui la Sinai. La acest dublu blestem asupra acestui popor se face referire în cântarea care spune: blestemați de lege și zdrobiți prin cădere, prin Hristos avem pentru totdeauna răscumpărarea. Și 10, al 10-lea text care este adus în atenția noastră. Unii n-au vrut să primească eliberarea și au fost torturați. Evrei 11:35. Acesta este unul din cazurile în care traducătorii au tradus corect acest cuvânt. Probabil că ei au încercat să-l traducă răscumpărare și au constatat că ar fi ciudat să spună n-au vrut să primească răscumpărarea și atunci l-au tradus corect eliberare. Deja am mai văzut încă câteva texte amintite aici. Cred că nu mai este necesar să ne oprim asupra lor. Toate acestea sunt aduse în atenția noastră tocmai cu acest scop de a înțelege mai bine și de a vedea mai bine diferența strictă dintre cuvântul răscumpărare ca origine din cuvântul grecesc antilutron, adică plătirea unui preț corespunzător, și celelalte cuvinte, cuvântul
tratat în această apolutrosis, iată în Evrei capitolul 11, versetul 35, este același cuvânt. Observăm, unii n-au vrut să primească apolutrosis, adică aici l-au tradus corect, eliberarea, și au fost torturați. Deci aici era prea forțat din context să spună unii n-au vrut să primească răscumpărarea și astfel au fost torturați. Deci iată, vedem că de data aceasta el este tradus corect. N-au vrut să primească eliberarea în vremea respectivă, fiecare la timpul lor, și astfel au fost torturați. În Vechiul Testament, cuvintele a răscumpăra, răscumpărat, răscumpărător și răscumpărare sunt în general traduceri bune ale cuvintelor originale ebraice, de exemplu, gal înseamnă a elibera prin răzbunare sau restituire, conform din nou lui Ian. Și avem câteva texte. Dar știu că răscumpărătorul meu este viu. Iov 19:25. Un alt text. Ei își aduceau aminte că Dumnezeul cel preanalt este răscumpărătorul lor. Psalmul 78:35. El îți răscumpără viața din groapă. Psalmul 103:4. Unul din frații lui să-l poată răscumpăra. Unchiul lui sau fiul unchiului lui poate să-l răscumpere, sau dacă are mijloace să se răscumpere singur. Levitic 25:48-49. Fără plată ați fost vânduți și fără preț de argint veți fi răscumpărați. Isaia 52:3 compară cu 1 Petru 1:18. Un răscumpărător va veni pentru Sion. Isaia 59:20. Iată câteva texte, de data aceasta din Vechiul Testament, unde apare această idee de răscumpărare, răscumpărător, răscumpărat. Și este din, după cum bine știm, Vechiul Testament a fost scris în ebraică, astfel avem cuvântul gal, care înseamnă a elibera prin răzbunare sau restituire. Cred că este important acest aspect. Iată, vedem aceste texte arătate aici. Ce putem noi observa în toate aceste texte din Vechiul Testament? Cam ce idee era în aceste texte în ceea ce privește răscumpărarea? Sau ce așteptări aveau ei, oamenii lui Dumnezeu, din Vechiul Testament, când venea vorba de răscumpărare? Ce așteptări sau ce putem noi observa că aveau ei în vedere când vorbeau? De exemplu, când Iov spune: dar știu că răscumpărătorul meu este viu. Ce așteptări aveau ei? Ce vedere aveau oamenii lui Dumnezeu în Vechiul Testament vis-a-vis de răscumpărare? Da, frate Cornel Mureșan. Da, mulțumesc, frate Dan. Mă gândesc că tot eliberare aveau în vedere lucrul acesta. De exemplu, dacă era un rob evreu, nu putea să-l țină numai 6 ani. Evreul să-l țină pe frate său evreu rob. La 6 ani trebuia să-i dea drumul, să-l elibereze. Sau dacă putea să se răscumpere el mai repede, sau o rudă putea să-l plătească, și atunci îl elibera, nu mai era rob. Deci eu în felul ăsta gândesc că ar însemna tot un fel de eliberare. Mulțumesc! Da, o eliberare, dar era necesar ce? Plătirea unui
preț. Trebuia plătit, sigur. Da, deci aici altfel este... nu se putea, că robul trebuia să plătească, că de-aia era rob. Exact. Da, și, sau vedem când se vindeau pământurile până la cinzecime, până la anul jubileu. Tot așa, trebuia să plătească dacă vrea să-l răscumpere mai repede sau să-l vândă. No, mă rog, dar tot plata era la mijloc prețul. Ceva trebuia plătit pentru a elibera. Mulțumesc! Da, mulțumim. Altcineva aici, dacă mai dorește să comenteze referitor la ceea ce însemna răscumpărare pentru cei din vechime, pentru credincioșii dinainte de Domnul Iisus. Da, frate Pătru? Evident că credincioșii din vechime, fiecare a fost ațintită privirea lor spre un răscumpărător, vedem după cum ai amintit eu, și încrederea ei au avut-o că eu văzut ochii mei îl vor vedea și nu altora. Iată că Tatăl Ceresc le-a descoperit lucrul acesta chiar dinainte, vedem că prin credință le-a spus Tatăl lucrarea asta, vedem că ei avea aceea și mă gândesc că chiar Balam și el l-a avut când zice, de-aș muri de moartea celor neprihăniți. Vedem că cum au fost credincioși din vechime. Și vedem că David iară avea lucrarea asta și fiecare, mă gândesc că când îi dă Rut, iară cere o lucrare. Vreau ca Dumnezeu tău să fie și Dumnezeu meu. Și eliberarea vedem că e arătată și în aceea prin Boaz. Vedem că o lucrare de binecuvântare. Ei au avut încrederea și pentru ce Pavel Romani îi arată pe fiecare. Zice, tot acești ce au fost plăcuți lui Dumnezeu, ei puteau să primească premii. Ei nu s-au schimbat până orice probe au trecut. Au așteptat pe răscumpărătorul că ceea ce le-au promis chiar din Eden. Vă mulțumesc! Mulțumim, Petru. Frate Iosif? Ai citit ceva ce mi se pare interesant sau ciudat, să zic așa? Ai citit că răscumpărarea se poate face prin răzbunare și prin plată, nu? Sau așa ceva. Și cum da, e răzbunarea, răscumpărarea prin răzbunare? Și mi-am adus aminte că în Vechiul Testament, în mai multe locuri, ni se spune că evreii au fost răscumpărați din Egipt. Și răscumpărarea aceea, acum nu știm cuvântul exact, ar trebui un studiu probabil, dacă sensul cuvântului e corect, dar acolo ei nu au fost răscumpărați prin plată. Mulțumesc! Da, așa zice cuvântul din care este tradus răscumpărare, ebraic gal, înseamnă a elibera prin răzbunare sau restituire, din nou conform lui Young. Da, așa este arătat aici. Da, frate Liviu, te rog. Ideea din volum e foarte corectă, pentru că ne aducem aminte de Abel. Sângele lui Abel ce striga din pământ. Răzbunare. Deci, ideea aceasta este, fraților, nu ne apucăm acum să criticăm orice fără să ne dăm seama că lucrurile sunt foarte clare arătate aici. Și iată, ne împiedicăm în anumite cuvinte și doar da dacă cumva ori nu a fost scris altcumva. Deci, totul este foarte clar. Dacă ne uităm în scripturi, există cuvântul acesta și în cazul acesta răzbunarea, deci se referă la vărsarea sângelui Domnului nostru Iisus Hristos. Dreptatea cerea așa ceva. Deci ideea aceasta este. Mulțumesc! Da, mulțumim, frate Liviu. Da.
Mulțumim, Domnul, pentru ceea ce am putut să învățăm și în această seară. Ne vom apropia de încheiere, dar nu înainte de a da citire, așa cum obișnuim, la textele manei de mâine, 12 octombrie. Uitați-vă cu atenție cum cresc crinii de pe câmp. Matei 6:28. Domnul nostru ne atrage atenția că lucrurile atât de simple ale naturii trebuie studiate și luate în considerare. Lecțiile de învățat privitoare la toate afacerile vieții vor fi folositoare pentru cei care le studiază din punctul de vedere corect al credinței în Creator și al înțelegerii faptului că El este în mod necesar întruchiparea și reprezentantul celor mai înalte și mai nobile calități pe care le poate concepe mintea omenească. El este perfect în dragoste, în înțelepciune, în putere, în iubire. Inima care ia astfel în considerare lucrurile face progrese, crește în har, în cunoștință și iubire. Inima care nu reușește să ia în considerare lucrurile mici, nu reușește să aprecieze nici lucrurile mai mari și este împiedicată de la o apreciere cuvenită a planului său și astfel de la aprecierea cuvenită a caracterului său. Mana de seară, 11. Pentru că zici, Domnul este locul meu de adăpost și faci din cel preanalt locuința ta, de aceea nicio nenorocire nu te va ajunge. Psalmul 91:9-10. Dumnezeu a aranjat astfel încât numai cei cu adevărat consacrați vor fi păziți de a cădea în eroare în această zi rea. În fiecare zi să învățăm să apreciem tot mai mult favoarea divină care a uns ochii înțelegerii noastre și ne-a permis să vedem puterea internă și frumusețea cuvântului și planului divin. Atunci, dacă suntem astfel întăriți în Domnul prin favoarea divină și făcuți în stare să stăm tari în timp ce mii cad de la credința și poziția lor, să ne bucurăm tremurând, adică cu reverență, zicem paranteză. Acela care se simte puternic și bine sprijinit să nu se îngânfe, ci să ia seama să nu cadă. Umilința și zelul pentru Domnul sunt condițiile pe baza cărora am primit marea binecuvântare și sunt de asemenea condițiile în care o putem păstra până la sfârșit, până când ne vine schimbarea și stabilește în glorie ceea ce harul a început în slăbiciunea noastră. Mulțumind încă o dată Domnul pentru această seară și rugându-L să ne ierte totodată dacă prin ceea ce poate am gândit, am spus, nu a fost poate de fiecare dată voia lui Dumnezeu, rugăm să ne ierte și să ne dea înțelepciune ca pe mai departe să putem tot mai bine și mai mult să putem discerne care este voia sa cu privire la noi și la lumea întreagă. Vom încheia adunarea noastră cu o cântare, cântarea din mană, 238. Iar după cântare, o soră și un frate ne vor conduce în rugăciune. La crucea lui Iisus mă
Doamne, umilește-mă pe mine, ca să știu că te-am aflat pe tine, deși partea mea ești prigonire, sus la tine.